Dragilor, azi vreau să vă prezint una dintre cele mai frumoase bărci din portofoliul nostru. Ia uitați-vă cum arată. M560 Elegance, care a primit un Suzuki de 140 de cai cu guvernare hidraulică. Haideți să ne urcăm și înăuntru. Ia uitați-vă cum e. Totul curat și aranjat pe aici. Instalare corectă. Ce părere aveți? Haideți și în față. Ia uitați ce frumos. Custături de calitate. Materiale de calitate. Fabricată în Polonia. Spațiu de depozitare central. Ia uitați cât ai spațiu aici. Hai să vedem și poziția la volan. Ia uitați ce scaune frumoase. Sonorizare de la Hertz, un sonar Garmin. Da. Ia uitați ce bine se stă. Cam asta văd eu de aici din poziția șoferului. Vă arăt imediat și în compartimentul rezervorului cum arată.